Limba română este o comoară, chiar dacă noi, de cele mai multe ori, o tratăm ca pe un lucru de nimic. O vorbim prost, o umplem de barbarisme, ne rușinăm de ea în lume și încercăm să o ținem mai mult la întuneric. O limbă vorbită frumos este însă ca o haină de sărbătoare. Spuneți despre asta copiilor, ajutați-i să o iubească de mici. Învățați-i să respecte limba română, citindu-le cărți în limba română, cântându-le în limba română sau pur și simplu povestindu-le despre oamenii remarcabili, atât de mulți oameni care au vorbit-o și au iubit-o înaintea lor. Iar ei vă vor spune mulțumesc atunci când vor crește mari. Mult e dulce și frumoasă limba ce-o vorbim, altă limbă armonioasă ca ea nu găsim. Saltă inima în plăcere când o ascultăm și pe buze aduce miere când o cuvântăm. Românașul o iubește ca sufletul său. Vorbiți, scrieți românește pentru Dumnezeu. Limba noastră are chipul mamei, ierea tatălui, gingășie bunicii și înțelepciunea bunelui. Un copil râde, un mător suspină, un bătrân oftează în aceeași limbă. Limba e cântecul de leagăn al străbunicilor. Limba e albina ce face miere, dar înțeapă uneori. Limba noastră este o matematică formată din două operații, adunarea și înmulțirea. Zece porunci de păstrare a limbii materne. Ascultă atent orice cuvânt. Selectează cuvinte frumoase. Rostește cuvinte înțelepte. Adună cuvinte dulci. Potrivește cuvinte corecte. Enumeră cuvinte bogate. Păstrează cuvinte alese. Stemează cuvinte fermecătoare. Bucur-te de cuvinte dragi. Transmite cuvinte nemuritoare.